tău în general. Sunt din Spania. Bravo. Oh! Cine Radu este? Tudor. Cine este? Ia uite. Domnul Radu Tudor. Ia. Bravo, domnul Radu Tudor. Cu ocazia asta vedem că aveți acolo un borcanel. Cred că... domnul Radu, cred că e colecționat pentru domnul Băsescu de la vin, cum se numesc astea? Dopurile. Dopul de la vin. E deasupra capului. Bravo, domnul Radu Tudor. Deci, vedeți, participă personalități la campania noastră. Nu e așa ca și când ia să mai vedem fotografii. E Bravo, toată familia. Foarte frumos. Tată, mamă și copil. Toți sunt în salutul revoluționar. Bravo. Așa. Ia uite. Vedeți aici? O să gândiți un mesaj subliminal. Ce tare! Cu sticluța, adio cu tare, la perdeluț. Da. Cu sticluța și cu vestuța e Și cu perfectă. vestuța, e perfect. La perdea trebuie E să una faci dintre la cele mai bune seara. Da. Lasă așa. Așa, ia să vedem. Tot la vestuță, tot la perdeluță, dar aici vedeți că și-a luat și cămașă de tip zeghe. Zeghe, a? Aici omul și e și mov ca să lovească cu flacăra violet. Bravo. Aici urmărește pe Net Antena 3, lângă Mircea. Super. Alte fotografii, era în avans făcută fotografia cu adio Băse, de la o... La buterie, uite-l La brutărie, la perdeluță, bravo, foarte frumos. Iată. La brutărie, bravo, tot la perdeluță, bravo. Aici bate destul de puternic, cred că e pe telefonul mobil, dar se pune, bravo. Să-l păsa cu cât de simpatic e, adio, Băse, bravo, ești foarte simpatic, ești foarte, foarte simpatic. Mulțumesc. Copilule, ești genial. Bravo! Oh! Asta e în Cehia, Ia. este un muzeu. Poate dacă spânzurătoarea, era un joc pe care... Așa. Perfect. Ia uite. Fotografie făcută... În metro unde? În autobuz. În autobuzul preatajat. Bravo. Ia. Ia uite, mă. Asta așa l-a așteptat pe Mircea în prim plan. Bravo, e bine. Iată-l și pe acest distins domn, salutând. Poate că și la plecare se salută, fiind militar de carieră. Mai avem? Bravo. Ia uite ce copil frumos. Care se alătură mesajului tatălui. Super. Mai avem fotografii sau ne oprim pentru un moment? Mai avem. Aici, cel din dreapta e cu două mâini, să fie sigur. Și la revedere, și adio, și la bătărie. Bravo. Un domn distins și intelectual. Am și pe mine. Nu mai, trebuie să trece pe ori. Mai facem pauză că vin foarte multe străini încărcate fotografiile astea. Vine cu un câine. Ia uite, cu un câine. Băi, nu se poate așa ceva. Deci, câinele îi zice adio lui domnul... Nu se poate, domnule, așa ceva. Bravo. Foarte mișto fotografia asta. Și e foarte mișto câinele. Super câinele. După busta câinelui. Câinele nici măcar n-a vrut să stea la poză. Deci, băi, doar îți fac adio. Vreau să fac adio. Bine. Gata. Asta e. Oprește. Drumul direct.